Salutare prieteni și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi, după cum vedeți din titlu, am achiziționat un nou mascul, Terasa uriaș german gri. Din păcate, acest mascul care a fost aici l-am vândut la un prieten și l-am înlocuit cu un alt mascul. Revin când scot masculul pe masă și vi-l prezint. Acesta este noul mascul, un mascul frumos, bine dezvoltat. Este tatuat cu certificat de origine. Are 9 luni, undeva la 8 kg, puțin peste. Are un cap foarte căpățânos. Cu acest mascul am și montat femela de uriaș german gri. Este foarte frumos, are o blană foarte bună. Și cam atât cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share să vadă și prietenii voștri și un subscribe. Numai bine!